drag, eu sunt Andra. Sunt o persoană care iubește să împărtășească pentru a ajuta. Iar dacă ai apăsat pe acest videoclip, înseamnă că simți durere și cel mai probabil nu știi cum să treci peste această perioadă. Ei bine, eu sunt aici acum să te ajut. Durerea este o parte inevitabilă din viața noastră și am văzut cu toții asta. Însă, dacă lași durerea să-ți influențeze fiecare zi din viață, ajungi ca tu să fii durerea. Ajungi ca tu să te exprimi în lume față de cei dragi cu agresivitate sau cu impulsivitate și ignorare. Ajungi să ai o atitudine atât de schimbătoare și atât de volatilă, încât simți că doare și astfel se menține un ciclu vicios al durerii pentru tine. Probabil că acum nu ai un răspuns concret, însă eu sunt aici să clarific cât de bine se poate pentru tine. Durerea este un sentiment, asemenea iubirii, păcii, bucuriei, însă aceasta este la un nivel vibrațional mult mai scăzut, deoarece este alimentată cu furie, cu frică, cu atașament sau critică, dezamăgiri, așteptări. Aceasta se poate aborda din două perspective. Prima perspectivă este cea egocentrică, în care omul este victima vieții sale, sau cel puțin așa se consideră a fi. Durerea devine o parte fundamentală a vieții sale și aceasta menține identitatea de victimă. Vei auzi de foarte multe ori că o astfel de persoană va da vina pe toți cei din jurul său pentru ceea ce se întâmplă în viața sa, sau va nutri gânduri precum: totul se întâmplă împotriva mea, toți îmi greșesc, nu merit să trăiesc atâta durere. Durerea nu pleacă deoarece tu nu o lași. Durerea face parte din identitatea de victimă și nu ai cum să renunți la ceva cu care te identifici. Așa că durerea va continua să existe pentru ca identitatea de victimă cu care te asociezi să existe. Poate te întrebi, de ce ai acceptat până acum toate aceste lucruri care nu au fost de fapt benefice pentru tine? În majoritatea cazurilor este vorba de inconștiență. Nu ai fost conștient de ceea ce se întâmplă cu tine și în viața ta. Mai mult decât atât, ai funcționat pe pilot automat și nu ai putut să iei decizii singur, ci doar controlat de ceea ce gândești și de gânduri deja setate cu care te-ai obișnuit. Un alt motiv este faptul că, chiar dacă vă vine greu să credeți, este mult mai ușor să faci ceva ce te doare, dar cu care ești obișnuit, decât să încerci ceva nou, care presupune înfruntarea directă cu ceea ce simți și ceea ce trăiești în acest moment. De aceea, majoritatea oamenilor aleg să treacă prin durere decât să schimbe ceva, pentru că este mai ușor să faci ceea ce te-ai obișnuit să faci decât să încerci o altă abordare. Însă, dacă alegi să fii conștient de ceea ce se întâmplă cu tine și de ceea ce nu-ți mai servește niciun bine, ei bine, viața îți va oferi o abordare mult mai potrivită, și anume, de doua perspectivă despre care voiam să vorbesc cu tine, și anume perspectiva omului care este co-creatorul vieții sale, o perspectivă conștientă. O persoană conștientă este o persoană care este aware de ceea ce se întâmplă în viața sa și se dedică procesului de vindecare. Este o persoană care vede imaginea de ansamblu și care știe că totul se întâmplă pentru el, nu lui. Pentru o persoană conștientă, trează, durerea își arată adevăratul rol și acela de învățător. Durerea îți arată de ce ești atașat sau dependent. Durerea te învață despre iubirea de sine, oferindu-ți mai puțin, pentru ca tu să iei decizia să o cultivi pentru tine. Durerea te ghidează spre interior, deoarece schimbările adevărate, care chiar îți servesc în viață, pornesc din interior către exterior. Vorbesc drept o persoană în necunoștință de cauză. Până la vârsta de aproape 21 de ani, simt că am trecut prin niște dureri, atât în familie cât și cu persoanele pe care le iubesc. Și obișnuiam să fiu în calitate de victimă, în care dădeam vina pe toți pentru ceea ce se întâmplă și deja devenisem disperată, pentru că durerea era fizică
și am ajuns cu probleme de sănătate la 14 ani, în o perioadă destul de grea din viața mea, în care efectiv mă sedam cu 6 sau 9 pastile pe zi pentru ca durerile în piept să treacă și să pot să trăiesc cât de cât normal, însă nu era deloc normal. Ei bine, acum de 3 ani m-am dedicat procesului de vindecare și fac asta în continuare, deoarece este un proces mult mai complex și de lungă durată și merit să mă dedic acestui lucru și vă împărtășesc toate acestea din propria mea experiență. Odată ce am văzut că durerea lucrează pentru mine și a apărut pentru mine ca să mă învețe ceva despre mine și despre viață, lucrurile au stat altfel. Când am avut o problemă care m-ar fi atacat în trecut, acum o privesc mult, mult mai calmă și îmi dau seama că lucrurile apar în viața mea ori ca să-mi testeze asumarea a cine sunt, pentru că poți afirma că ești o persoană, însă va veni testul pentru a confirma acest adevăr pentru tine, sau durerea vine să-ți arate ceea ce nu merge bine pentru tine în viața ta și este timpul să schimbi ceva, să vindești ceva, să-ți dai seama de ceva care să te ajute în procesul tău. Și asta îmi dau mereu seama de acum încolo. Știu că nu mereu din prima ești conștient atunci când te întâlnești cu o situație mai neplăcută sau chiar cu durere, însă eu recomand că atunci când te întâlnești cu astfel de situații să respiri. Nu fi reactiv. Doar respiră profund, adânc, ca să poți să devii prezent în corpul tău, în mintea ta și să fii în controlul vieții tale. Acum că ți-am oferit aceste două perspective, este doar decizia ta dacă rămâi inconștient în continuare și alegi identitatea de victimă sau dacă decizi să iei controlul asupra vieții tale și să te vindeci cu adevărat, devenind un om conștient și mult mai conectat cu ceea ce este. Este decizia ta dacă lași durerea să rămână și să stagneze în tine sau dacă alegi ca durerea să-ți fie mentor și să te îndrume în a alege drumul potrivit pentru tine și a evolua. Aceeași decizie este o decizie. Nici o decizie este aceeași decizie. Vreau să înțelegi că totul este o decizie, indiferent că este conștientă sau nu. Sper că acest videoclip te-a ajutat să înțelegi mai multe despre durere în raport cu tine și cu viața ta și să faci schimbări care să fie benefice pentru tine. Dacă te-a ajutat acest videoclip și dorești să vezi mult mai mult conținut de acest gen, dă like acestuia și urmărește-mă pentru mult mai multe, pentru că eu în fiecare vineri postez conținut din suflet pentru suflet.